Doamna Ova, am venit la Braga, e o moștă. Da, îmi face și mie problemele când eram mică. Acum mi-am luat telefonul mama și mi-a zis mama, așteaptă că ea nici curvili. Deci am fost agresiv la telefon. Bine că n-am mai fost de față cu doctor și asistente. Când mi-am zis una, te bagă la supraveghere. Și am zis, da, hai, bagă-mă la supraveghere. Băi, ce se întâmplă că îi zic eu lui mama curvili, e curvilică. Stăteam în pat. Fii că la ora 9 începea Sfânta, era să zic pulii mele, nu, Sfânta Liturghie. Uite, bine că aduc ăștia pasă acum la spital și așa ce mânca. Și eu cred că e preot al lui Soarme. Sigur e preot. Nu zic neapărat că e parlamentar, lucrează prin primărie, e cărător de dosare și cățărător